Bună mămici, vreau să vă prezint scutecelul Real Easy de la Hip Hip, mărimea M, între 6,8 și 13 kg jumătate. Este varianta All-in-One de la Wanderers, din câte îmi dau eu seama. Modelul este asemănător cu Tuts Boots Easy Fit datorită insertului care este atașat, cusut scutecelului. Insertul care iasă din buzunar este din bumbac organic, 2 straturi. Insertul cusut în interiorul scutecelului este din microfibră, este gros, din 4 straturi. Este un scutecel bun pe timp de zi. Noi noaptea nu l-am folosit, probabil face față dacă suplimentați puterea de absorpție. Este un scutecel destul de lat între picioare. Pentru motivul ăsta eu nu l-am prea folosit. Exteriorul este minchi, foarte plăcut și foarte frumos. Din cauza asta l-am și reținut în stash-ul nostru și de-abia am reușit acum să mă despart de el ca să facem loc altor scutecele. Elasticele sunt plăcute, moi. Cu siguranță va încăpea lejer. Se va putea regla lejer unor copilași de la 6 până la 13 kg. După cum am spus, îl recomand pe timp de zi. Sper că v-a plăcut review și îmi propun să fac mai multe filmulețe. De asemenea, vă invit să-mi vizitați pagina de Facebook Napilicious, scutece lavabile de ocazie Pre-Loved și noi, și să vă alăturați nouă mămicilor care folosim scutece lavabile pe grupul de pe Facebook Clubul Scutecelor Textile. Sper că v-a plăcut filmulețul și vă mulțumesc pentru vizionare.